Salutare și uitați ce am aici. Și am de gând să scot suportul ăsta de telefon, să-l scot de pe această bicicletă și să-l pun la noua mea bicicletă. Deci, haideți să trecem la treabă. Uitați, trebuie să învârt. Așa, deja cade. Așa. Și am scos suportul de telefon. Ca idee, mie mi-a luat aproape jumătate de oră ca să scot suportul ăla de telefon. M-am întors, sunt în drum spre skatepark cu trotineta și da, drum bun. Și am ajuns. Am stat vreo 2 ore în skatepark și după aia am plecat să iau bicicleta. Am plecat din parc și acum mergem să luăm bicicleta. Este 6:30 și haideți să luăm bicicleta. M-am întors și uitați bicicletele. Ziceți în comentarii care este mai bună, această bicicletă sau aceasta. Am luat o bicicletă de la Champions cu o furcă destul de mișto, la fel și suspensia cu niște frâne pe disc destul de bune, oșa destul de confortabilă și un ghidon foarte lat. Are 7 viteze și 3 trepte. Eu zic că bicicleta e destul de bună. Și am uitat să zic că vine cu un cric destul de șmecher. Și acum ieșim pe stradă. Nu chiar pe stradă, dar mergem pe trotuar. Dar ieșim la drept, la vale, suntem în pantă. Așa că puneți-vă centurile că
mișto e. Deci bicicleta asta e bombă. A, mă stropește fântâna. Aoleo. Mă stropește fântânica. Deci merge bombă, nici nu trebuie să pedalezi, ce că accelerează singur. Așa. Am luat o mică pauză. Mă odihnesc și eu și bicicleta. Destul cu relaxarea la bicicletă. Puneți-vă centurile! Acest videoclip nu mai are un final. Vă întreb acum, aici și sincer, am făcut o alegere bună că am luat această bicicletă sau nu? Scrieți în comentarii. Eu am fost Antonel și ne vedem data viitoare. Toa!